Bine v-am regăsit la un nou episod. Suntem aici cu o reacție, prima reacție de pe acest canal, reacția Orange Moon. Nu să vedeți cu calitate bună. Îmi place Am bani în sac, sunt ca Scrooge McDuck. Știu că-ți sunt pe plac. Am bani în sac, sindrom de pirat. Tot pe Mastercard. Am bani în sac, zici că sunt bogat. Spamul bombardat. Am bani în sac, dar sunt condamnat. Benji avocat. Mami e pe business, clar că știi. Mami e pe fashion, style sau stil. Mami e perfection, mami on the real. Mami e pe top, everybody feel. Mami de pe TikTok, chiar direct. E YouTube, ping pong, a ajuns pe drept. Mami e în challenge, mami vrea doar mii. Mami e pe fază, alții pe filozofie. Că banii ne-au schimbat, zice doar săracul. Că banii tot distrug, nu vede doar un or. Banii sunt o boală, sunt bolnav de dracu. Țin banii sub saltea să pot să dorm ușor. Am bani în portofel pentru o cafea cu lapte. Am bani în portbagaj de vreau să fug de nord. Am câte o fată în orice țară în lumea toată. N-am nicio șansă să dorm ante singur în dormitor. Bani, numai bani, capul meu doar bani, ochii mei dolari. Bani, numai bani, mă privesc cam rău, zici că sunt hoinar. Am bani, euro, lire, în orice ce-mi fac câte 1000. Hai să nu vorbim atât de mine. Cu atâția bani poți să uiți de modestie. săracul. Are din de la rat. Plac banii, yeah. Plac banii, yeah. Plac banii. Am bani în sac, sunt ca Scrooge McDuck. Știu că-ți sunt pe plac. Am bani în sac, sindrom de pirat. Tot pe Mastercard. Am bani în sac, zici că sunt bogat. Spamul bombardat. Am bani în sac, dar sunt condamnat. Benji avocat. General Grigore. Da, bun, v-am promis că o să vă mai pun o dată. Hai că punem direct așa. Care face? Hai să mă iau. Am bani în sac, sunt ca Scrooge McDuck. Știu că-ți sunt pe plac. Am bani în sac, sindrom de pirat. Tot pe Mastercard. Am bani în sac, zici că sunt bogat. Spamul bombardat. Am bani în sac, dar sunt condamnat. Benji avocat. Mami e pe business, clar că știi. Mami e pe fashion, style sau stil. Mami e perfection, mami on the real. Mami e pe top, everybody feel. Mami de pe TikTok, chiar direct. E YouTube, ping pong, a ajuns pe drept. Mami e în challenge, mami vrea doar mii. Mami e pe fază, alții pe filozofie. Că banii ne-au schimbat, zice doar săracul. Că banii tot distrug, nu vede doar un or. Banii sunt o boală, sunt bolnav de dracu. Țin banii sub saltea să pot să dorm ușor. Am bani în portofel pentru o cafea cu lapte. Am bani în portbagaj de vreau să fug de nord. Am câte o fată în orice țară în lumea toată. N-am nicio șansă să dorm ante singur în dormitor. Bani, numai bani, capul meu doar bani, ochii mei dolari. Bani, numai bani, mă privesc cam rău, zici că sunt hoinar. Am bani, euro, lire, în orice ce-mi fac câte 1000. Hai să nu vorbim atât de mine. Cu atâția bani poți să uiți de modestie.
îmi place că are la mine. Plac banii, plac banii, plac banii, yeah. Plac banii, îmi plac banii, îmi plac banii, yeah. Plac banii, plac banii, plac banii, plac banii, plac banii, plac banii. Am bani în sac, sunt ca Scrooge McDuck. Știu că-ți sunt pe plac. Am bani în sac, sindrom de pirat, tot pe Mastercard. Am bani în sac, zici că sunt bogat, spamul bombardat. Am bani în sac, dar sunt condamnat, Benji avocat. Gen, aici o să opresc like, subscribe, la 50 de abonați facem nouă melodie, like, subscribe, nu mai avem până acolo. Hai, pa!